10 ochi. Un paiaiaiaiaiaiașen. Știu că este stresant să te bombardezi cu postări, dar mai am câteva. Ce ar trebui să fac cu ele? Ar trebui să le arunc? În această dimineață am strănutat și am aruncat afară din greșeală 3 persoane afară de supiana mea. Au aterizat în cafeaua mea și s-au plâns că era prea fierbinte și s-a târât înapoi înăuntru. Am încercat meditație ca să arunc pe chiriașii de sub pielea mea. Au lăsat o recenzie pe Yelp. 5 stele, circulație sanguină excelentă, 0 lumină naturală.